Hai să-ți arăt cum să transform plimbările tale în content care aduce urmăritori. Folosește telefonul pe verticală și încearcă să păstrezi imaginea cât mai stabilă. Un mic trepied sau selfie ajută enorm. Caută unghiuri cu panorame, cadre, cu apusuri, cascade, poduri, ceva care face oamenii să zică vreau și eu acolo. Nu filma doar locul, spune de ce ai ales traseul, cât a durat, ce ți-a plăcut. Oamenii adoră poveștile. Folosește melodii virale sau sunete populare. Aceasta te poate duce în așa zisul For You page. Scrie pe ecran traseul, altitudine sau un mesaj motivațional. Și nu uita de hashtag-uri gen drumeție, aventură, călătoriile românilor. Vrei mai multe idei de content outdoor? Dă-mi un follow și hai să ne vedem pe poteci!